pentru că doar câteva zeci de ore ne despart de cea mai mare sărbătoare a creștinătății, învierea Domnului, și pentru că noaptea de sâmbătă spre duminică se vor crea mari aglomerări umane în jurul celor mai importante lăcașe de cult, reprezentanții Isu Giurgiu au luat cele mai importante măsuri de evitare a evenimentelor nedorite în noaptea de dinaintea Paștelui. La Catedrala Adormirea Maicii Domnului, Bisericile Buna Vestire și Înălțarea Domnului din Giurgiu, ca și la alte asemenea lăcașe de cult, s-a recurs la familiarizarea echipajelor cu particularitățile clădirii și s-au instruit persoanele care ar putea fi nevoite să gestioneze o situație de urgență. Isu Giurgiu, pe timpul desfășurării slujbei de înviere, va asigura autospeciale de stingere cu apă și spumă pentru bisericile cunoscute cu aglomerări de persoane, pentru intervenția rapidă în gestionarea situațiilor de urgență, iar pentru celelalte unități de cult, personal care va supraveghea zona. În ultima perioadă, subunitățile aparținând Inspectoratului pentru Situații de Urgență Giurgiu au efectuat recunoaștere la unitățile de cult din județ pentru verificarea căilor de acces, hidranților și traseelor de deplasare și evacuare. Activitatea reprezentanților Isu Giurgiu s-a derulat după ce aceeași instituție a efectuat o serie de controle în bisericile giurgiuvene, controle începute în luna ianuarie. În urma acestora au fost remediate o serie de probleme care puteau genera evenimente nedorite, o parte a preoților primind cu această ocazie avertizmente pentru neregulile consemnate.